Salut, Unuce! Am deschis un magazin. Spune-mi, te rog, cum să mențin evidența comerțului cu amănuntul în program. Salut! Sigur! În program poate fi menținută evidența în puncte comerciale automatizate și neautomatizate, conform prețului de procurare și de vânzare. Pentru început, hai să verificăm setările funcționalității. Pe fila Comerț vom bifaca seta Comerț cu amănuntul. În secțiunea Vânzări a apărut blocul de documente, Vânzările cu amănuntul. Acum hai să determinăm tipul punctului comercial și metodologia de evidență. Avem un punct comercial neautomatizat. Evidența este menținută conform prețurilor de vânzare. În acest caz, evidența mărfurilor în comerțul cu amănuntul se menține la contul 21722. Să trecem la setarea politicii de contabilitate. Pe fila Stocuri vom indica metoda de evaluare a mărfurilor în comerțul cu amănuntul. În continuare, creăm un depozit de tipul punct de comercializare neautomatizat. De asemenea, vom crea și tipul de preț. Activăm caseta Prețul include TVA. Să trecem pe hiperlinkul Conturi de venituri și cheltuieli la evidența în prețuri de vânzare. Aici puteți specifica opțional contul de venituri și cheltuieli din comercializarea mărfurilor. Noi vom utiliza setările implicite. În cazul vânzării mărfurilor la diferite cote TVA, pentru a separa adalsul comercial, folosim evidența comerțului cu amănuntul conform tarifelor TVA. Să trecem la setarea parametrilor de evidență și pe fila Comerț vom selecta caseta conform tarifelor TVA. Setările sunt efectuate. Acum putem înregistra intrarea mărfurilor. Deschidem secțiunea Procurări, Intrare, Acte, Facturi și creăm un document de intrare a mărfurilor. Completăm antetul documentului. În momentul selectării depozitului de tipul punctului comercial neautomatizat, programul oferă restrângerea părții tabelare pe nomenclator. Putem perfecta un document atât cu partea tabelară restrânsă, cât și pe poziții. Hai să încercăm să introducem factura cu suma totală. Indicăm prețul de achiziție și de vânzare pentru fiecare cotă TVA. Validăm documentul și verificăm formulele contabile. Este reflectată valorificarea mărfurilor în punctul comercial neautomatizat la prețul de vânzare și valoarea adaosului comercial. Intrarea mărfurilor în magazin poate fi înregistrată și dintr-un alt depozit, angros sau cu amănuntul. În acest caz, se completează documentul Mișcarea mărfurilor. Vânzările de mărfuri în PCN, în cazul evidenței conform prețului de vânzare, sunt reflectate prin documentul Încasarea numerarului. Să trecem în secțiunea Bancă și Casierie și să deschidem lista documentelor. Creăm documentul de intrare a numerarului de tipul Încasare din vânzarea cu amănuntul. Completăm rechizitele obligatorii. Și verificăm formulele contabile. Au fost generate formulele contabile pentru intrarea mijloacelor financiare, reflectarea veniturilor magazinului în corespondență cu creșterea veniturilor din vânzări, datoriile privind TVA și, de asemenea, formula contabilă pentru decontarea mărfurilor din magazin, la prețul de cost real. Din ce cauză prețul de cost al vânzărilor este egal cu suma veniturilor? Prețul de cost va fi ajustat la efectuarea operațiunii reglementate, calculul adaosului comercial. Să trecem la asistentul închiderea lunii și să efectuăm închiderea perioadei curente. Hai să verificăm formulele calculului adaosului comercial la produsele comercializate. Au fost generate formulele contabile care stornează suma adaosului comercial. Calculul adaosului comercial poate fi vizualizat în certificatul de calcul Casarea adaosului comercial pentru mărfurile vândute. Rămâne să imprimăm raportul privind mărfurile comercializate. Indicăm depozitul și putem genera raportul.
Aici sunt afișate informațiile privind soldurile. Intrarea și ieșirea mărfurilor la prețuri cu amănuntul. Mulțumesc! Merg să înregistrez vânzările. Sunt mereu bucuroasă să te ajut. Pentru mai multe informații despre metodologia de evidență într-un punct comercial neautomatizat și nu numai, accesați site-ul suportului tehnologico-informațional. Referințele voi lăsa în descriere. Nu uitați să vă abonați la canalul SoftLeader pentru a nu omite noi instrucțiuni utile. Pe curând!